Bună, azi voi încerca să îmi fac bistrui și nu oricum. Voi pune puțin part din această sălă în care voi pune, în care e deja apă miciară. Sper să nu fac o prostie cu apă miciară, că din câte am înțeles se face cu spray de fixare. Doar că la mine spray de fixare se consumă repede, așa că nu vreau ca să rispesc. Așa că să vedem ce iese. Voi răzui din acest fac de acatis. Puțin, sper să nu stric. Se pică mult. Acum îmi dau seama că asta se deschid în greu. Acum cred că voi folosi monstra asta ca să mă ajut să bag pardul înăuntru, cred. Vom închide și vom amesteca foarte bine.